Pentru noștri prieteni, la Mesia, Evanghelie, Iisus Hristos e Domnul, Iisus Hristos. S-a coborât într-un, așa îți vorbește Domnul, suflet de bărbat, frate Alexandru, stabilă-te. Pentru că nu te-ai îndoit, zice Domnul, și ne-ai cunoscut, și-ai spus în inima ta, eu cred cuvântul tău, Doamne, se la iotnare și nou, iotnare, eu stăpani. Îmi voi dovedi credincioșia, zice Domnul, și îmi voi împlini păgăduințele făcute, stăpani, iotnare și nou, iotnare, eu stăpani. Pentru că n-ai dat crezare șoaptei Eliohanan, iotnare și nou, iotnare, care a venit din întuneric. Eli Pragubet, iotnare și nou, iotnare, eu stăpani. Și-ai cercetat în lumina cuvântului meu și ai cerut înțelepciune și călăuzire. Pentru că nu te-ai aruncat, Eliocraiotnara și Nubiote, în primă pricobetnai, să iei hotărâri. Egruietnara și Nubiotnara, Iostanai, grafnice. Eliostanabiotnara și Nubiote, iată că scurtă este vremea. Și eu, Domnul, voi răsplăti, Stanugraiotnara și Nubiote. Elio Pragobet n-ai și pe plan pământesc și pe plan spiritual, zice Domnul, stanoga n-ai și nu iute. Eu sunt cel ce voi pune dorințele mele, zice Domnul, în inima ta, Mesia Emanuel. Eu sunt cel ce voi pune gândurile mele în gândurile tale, zice Domnul, îți voi călăuzi cugetul, inima, zice Domnul, ca rugăciunile tale să fie făcute, este rugat nașe nobilote după cererile mele, zice Domnul. Și în felul acesta vei venea în copășire în corpul tău și în cetate, zice Domnul. Fii cu băgare de seamă la lucrarea Întunericului, stăpâne nașe nobilote, nașe nobilote, care copiază lucrarea mea, zice Domnul, cercetează. Eripului etnar și nobiote și nu fi les necrezător. Eribraiu etnar și nobiote, nu te încrede în promisiunile omului. Eripului etnar și nobiotnar iustana și pune totul înaintea, zice Domnul. Căci eu sunt cel ce voi lucra negreșit și nu voi îngădui să te depărtezi, zice de la adevăr, zice Domnul. Merob etnar și nobiote, bucură-te vremea aceasta, căci iată, lucrarea mea este ceea ce semna iotnar și nobiotet, ce va fi văzută și se va vedea cu ochiul, zice Domnul, semnul iotnar și nobiotet. Bucură-te în vremea aceasta, căci eu cercetez casa ta, zice Domnul. Bucură-te în vremea aceasta, că am îndepărtat planurile vrășmașului și am adus lumina peste lucrurile făcute la întuneric. Bucură-te, zice Domnul, căci ochiul meu vechează și mâna mea o protește, zice cel ce este viu. Ei, frau, betnara și nobiote, vor veni câteva suflete, zice Domnul, sablari, betnara și nobiote, n-ar răstanari, vor sta la sfat, vor veni unele lucruri, unele probleme, și vom betnara și nobiote. Fii înțelept, chiar-mă și voi vorbi eu, zice Domnul. Nu te teme și nu te clătinați, frau, betnara și nobiote, câte vreme îți voi pune toată nădejdea în tine, zice Domnul, nu vei fi lăsat și vei la greș. Stăpâni etnar și nobi etnar, eu stăpâni. Voi lucra și pe parte pământească, zice Domnul. Ei, bravo, etnar și nobi etnar, căci eu cunosc nevoile. Nu te teme și încrede-te în mine, zice Domnul, căci ochii tăi vei vedea lucrarea mea. Mesia Emanuel, primul etnar și nobi etnar, ferice de tine, dacă vei ține adevărul sus. Dacă vei ridica mâini curate spre mine, zice Domnul, dacă mă vei chema în unitate, Eli Pragubet nașe nobiote, ducea de lângă tine și altarul va fi altar în corpul tău. Scurtă este vremea și o mare izbăvire. Eli Pragubet nașe nobiote, nariostanai, vei vedea sub ochii tăi. Chiar haine de menit, zice Domnul, voi îmbrăca. Nu te teme și nu te clădina, căci eu sunt cu cel ce este ales de mine. Amin, amin. Te slăvim.